Mă aflu în comuna Brebunu din Caraseverin, o comună aflată în Banatul Montan, înființată în urmă cu 2 secole, de fapt satele sale, Brebunou, Lindenfeld și Gărâna au fost înființate la începutul secolului al XIX-lea. După ce aici Imperiul Habsburgic a adus coloniști din Boemia. Această zonă din Semenic, cred că la o altitudine de peste 1000 de metri, și-a păstrat farmecul pe care l-avea în trecut, o atmosferă arhaică, dar cu influențe occidentale, aș spune.
Am doi. În altă parte, într-o curte, că asta e al fosta prietena mea. Oficial pentru 2 săptămâni și nu i-o mai trebuit de 6 ani. Și pe aia o născut, o avut. Cum e viața în Gărână? E frumoasă, mai grea, trebuie să mergi după cumpărături la Reisa sau la Văliuc la Proprii. E zonă turistică, sat de vacanță, unde e cel mai mare concert de jazz din aer liber din sud-estul Europei. Vine concertul de folk, am avut și rock-ul la care s-a renunțat. Dar mai mult vara vine lumea. Vara și iarna. Și iarna? Vara și iarna, că avem o părte de schi, plus că e Semenicul, unde au amenajat Nelu Tăițălu, cum îi spune lumea, primarul de la Resta, unde are pârtile de schi și face domeniul schiabil, unde va fi cea mai lungă pârte din țară. Am auzit și eu, chiar am scris despre asta. Și că vor telecondolă, pârtii, nu știu câți kilometri. Și o pârtie de 6 km lungimea. Dar aici erau mulți boemi. Boemi, da. Dar nu mai sunt. Mai sunt 10 familii care mai locuiesc. Care e mai mare, Gărână sau Brebu Nou? Brebu e mai mare, e comuna Brebu Nou, sat Gărâna. Dar care e mai mare? Deci unde stau mai mulți? Că eu am fost în Brebu și n-am prea văzut oameni pe acolo. Cam în Gărâna, dar nu nici prea mulți nici aici. Din de unde vin? Din Germania? Sau din Timișoara? Cine? Cei care stau aici. Care mai vin din Germania, care mai au case, care nu și le-au vândut, că după Revoluție le-au vândut pe nimica, și care nu le-au vândut mai vin în Germania. Dar de ce le-au vândut și au plecat? Au avut... I-a chemat statul. Nu, au crezut că e mai bine și după Revoluție. Au plecat toți în masă și au plecat familiile. Familii în masă. Se golea satul sau cum? Se golea satul, da. Și pe urmă casele au fost cumpărate. După aia uneori s-ar mai întors? Și mai sunt case care nu au fost vândute și sunt câteva familii care au venit acum. Așa, cu câinii câți aveți? 8, care 7 am adoptat. 7 s-a adoptat cu acte, cu totul lui tot. El e copilul meu. A spus că toți sunt mai în vârstă, unii dintre ei. 16, 11, 12, 5. Vă țin de urât așa, mai. Adică, da, dacă tot e cam pustiu. Sufletele mele și nu pot să le folosesc. Sufletele mele și nu, ei nu pot să vorbească, dar îmi dau fericire. Și mai îngrijesc și vreo 10 pisici, că cum e satul gol, vine lumea și abandonează. Ne trezim din când în când cu un câine abandonat. Câini, pisici, aruncă. Să vă arăt acum, dacă mergeți cu mine, să vă mai arăt 2 câini. Pe urmă vine ortodox, dar nu, prea puțin. Hai, Bibi, hai. Hai, Mitru, hai. Hai, hai. Hai, stai că pun, imediat. Hai, super tata. Aia, imediat, hai, place.